Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să vă transmită în acest moment. De asemenea, dragii mei, dacă citirile vi se potrivesc, vă aștept cu drag și la partea a doua, care este specială doar pentru membrii canalului. Veți găsi link în primul comentariu postat de mine cu filmarea respectivă. Avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roșie sau cărămizie și numărul 3, piatra mov. Voi extrage câte 3 mesaje pentru fiecare număr în parte. Puteți alege un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană, poți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru spiritualitate. Vreau să vedem încotro se îndreaptă situația în care tu te afli în acest moment. Voi extrage câte 3 cărți pentru fiecare număr în parte. Numărul 1, 2, 3, 1, și, dragii mei, acestea fiind spuse, eu voi începe cu cei care ați ales numărul 1, piatra verde. Să vedem, dragii mei, situația în care voi vă aflați în acest moment. Da? Și avem arcana majoră, turnul, care pentru voi aici vine cu o răsturnare de situație. Probabil ați construit ceva pe plan profesional, iar acum trebuie schimbat. Într-o relație, în sfârșit deveniți mai pasionali, în sfârșit vă spuneți lucrurilor pe nume. Văd aici iarăși o schimbare mare prin care treceți, iar unii o puteți percepe ca fiind un eveniment mai puțin plăcut. Niște planuri, da, pe care voi vi le-ați făcut se restructurează, se reanalizează. Schimbați planurile. Treceți printr-o perioadă de transformări, o perioadă plină cu surprize, în care ori simțiți că vi se dărâmă viața, simțiți că ceva se încheie. Următoarea carte pentru voi este Marele Preot, care vine cu foarte multă protecție. Unii dintre voi posibil să dobândiți o experiență foarte mare din acest eveniment prin care treceți și să deveniți mai înțelepți, mai respectați. În alte cazuri, dacă sunteți într-o relație cu cineva, iar lucrurile sunt destul de tensionate sau simțiți că relația trece printr-o transformare mare, să știți că aici chiar puteți ajunge la ideea aceasta de căsătorie, de logodnă, la ideea aceasta de a vă muta împreună. Marele Preot vorbește despre un angajament serios, iar pentru cei care aveți o problemă pe zona profesională, să știți că această situație prin care voi treceți vă ajută să căpătați mai multă experiență și, de ce nu, vă ajută să deveniți mai respectați, mai cunoscuți, să aveți mai multă autoritate în fața celorlalți. Într-o zi sfântă sau într-o zi mare, iarăși, se pot întâmpla diferite lucruri. Ultima carte pentru voi este 5 de bâte, care îmi spune aici de faptul că în următoarea perioadă veți avea un moment mai agitat, pe de o parte. Dacă e vorba de o relație, aici voi pur și simplu reușiți să învingeți ceva anume. Dacă e vorba de o concurență, reușiți să învingeți, mai ales dacă sunteți dispuși să vă căutați aliați, mai ales dacă sunteți dispuși să vă ascultați foarte mult pasiunea voastră interioară. Dacă sunteți singuri, atenție că poate apărea o persoană, dar aici, nu știu, ori se produce o agitație, deci ori familia nu e de acord, ori prietenii, ori e vorba de o relație de trio, ceva aici se întâmplă. Iar dacă sunteți deja într-o relație, vedeți că la un moment dat
veți avea ceva de înfruntat împreună cu partenerul sau cu partenera. Iar pentru cei care sunteți într-o perioadă de schimbări, reușiți să faceți ceea ce vă doriți, în schimb trebuie să fiți pregătiți la, știu eu, anumite ripostări din partea celorlalți. Foarte interesant. Haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Taur și Berbec, Leu, Săgetător. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, în continuare, în partea a doua, în partea bonus, vreau să clarific toate aceste mesaje cu cărți de tarot mici, așa arată. Vreau să vedem exact despre ce este vorba, iar dacă v-ați regăsit în citire și doriți și partea a doua, găsiți link în primul comentariu lăsat de mine. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul și să dați aceste videoclipuri mai departe. În continuare, voi merge cu cei care au ales numărul 2, această piatră, și haideți să vedem, dragii mei, ce mesaj avem pentru voi. În primul rând, situația este reprezentată de împăratul, da, care vine cu foarte multă autoritate. Posibil voi să fiți persoane care conduceți, persoane care aveți o putere specială asupra celorlalți și mai mult decât atât, văd aici foarte intens faptul că unii este ca și cum sunteți într-o perioadă în care vi se impun anumite reguli mai stricte. Alții văd că aveți legătură cu zona autorităților. Poate aveți ceva de rezolvat cu un șef sau cu o persoană cu autoritate din viața voastră. Poate fi tatăl, poate fi iubitul. Dacă sunteți bărbat, posibil să fiți și voi. Dar chiar dacă sunteți femeie, văd că este o perioadă în care sunteți mai autoritară, în care vă impuneți altfel punctul de vedere. Următorul mesaj pentru voi este 4 de bâte, care îmi spune aici despre un succes. Dacă e vorba de locul de muncă, aici văd că reușiți ori să avansați, ori este o petrecere, o întâlnire, un concediu, iarăși pe care vi-l luați și care vă poate ajuta foarte mult. Dacă discutăm de o relație în care sunteți și știți că lucrurile sunt bune, aici văd că în următoarea perioadă aveți foarte intens discuții despre ideea aceasta de a vă muta împreună, despre a vă căsători, despre a oficializa relația, sau o petrecere la care mergeți împreună cu persoana dragă vouă, o vacanță. Pentru cei care sunteți singuri, dragii mei, văd că aveți șanse să cunoașteți pe cineva într-un loc public sau printr-o persoană importantă din viața voastră. 4 de bâte vine cu foarte mult succes, vine cu foarte multă bucurie. Și ultimul mesaj pentru cei de la numărul 2 este cavalerul de cupe. Dragii mei, aici este foarte clar mesajul, mai ales pentru cei, repet, care sunteți într-o relație, iar lucrurile sunt pozitive. Aici se poate lăsa cu o propunere pentru ceva mult mai stabil. Văd un drum pe care iarăși urmează să-l faceți către o persoană dragă vouă sau către un loc apropiat de inima voastră. Alții aveți de făcut un drum sau așteptați un răspuns pe ceva ce ține de zona medicală, creativitate, artă, trecut. Și de aici poate să vină un răspuns pozitiv. Pentru cei singuri, în mod special, să știți că puteți cunoaște o nouă persoană. Și poate fi o dragoste destul de frumoasă, destul de dulce. Dacă e vorba de zona locului de muncă, aici se vede clar faptul că primiți o propunere, ori de a avansa, ori de a vă găsi un loc de muncă pentru cei care își căutați. Foarte frumoase mesajele, parcă cineva vă propune să mergeți undeva, vă propune să rezolvați ceva anume. Haideți să vedem și zodiile implicate aici și avem Berbec, Leu, Săgetător și Rac, Scorpion, Pești. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste zodii. În partea a doua, dacă v-ați regăsit aici, voi clarifica toate mesajele de la numărul vostru cu acest tarot foarte drag mie, așa arată. Avem mesaje foarte multe aici, iar dacă vă doriți o astfel de
de citire, vă aștept cu drag să vă alăturați canalului. Acolo aveți acces la toate citirile înaintea tuturor, dar aveți acces și la citiri speciale doar pentru membrii canalului. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vouă și nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului și să apăsați clopoțelul. Acestea sunt funcții gratuite pentru toți. Vă îmbrățișez cu drag și vă invit la încă o altă citire sau la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 3, piatra mov. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru voi. Primul mesaj este 7 de cupe. Foarte frumos. Unii văd că aveți tot felul de planuri pentru viitorul vostru. Este foarte bine că este așa. Vedeți că starea voastră de spirit contează foarte, foarte mult în a se materializa lucrurile. Fiți atenți dacă aveți mai multe opțiuni pe zona profesională sau în plan personal, pentru că nu toate aceste opțiuni sunt reale. Poate sunteți persoane care aveți o intuiție mare, dar vedeți că este o perioadă în acest moment în care voi vizionați acest videoclip, în care vedeți puțin lucrurile diferit, în care posibil să vă iluzionați câteodată. Dacă e vorba de o relație, parcă nu vă vine să credeți cât de bine merg lucrurile sau aveți grijă că este posibil să vedeți partenerul sau partenera într-o lumină mult prea frumoasă. Da? Pentru cei singuri, vedeți aici că visați la cineva și această persoană poate să apară, dar ori nu arată așa cum v-ați imaginat, ori nu este chiar atât de sus pe cât vă imaginați voi, dar poate apărea. Dacă discutăm de un loc de muncă, iarăși, văd aici că aveți multe planuri sau ori lucrurile funcționează bine, ori sfatul aici este să fiți atenți puțin și la detalii. Dacă vă căutați un loc de muncă, da, la fel, aveți șanse să găsiți, însă trebuie să ieșiți puțin din zona aceasta de iluzii, să fiți puțin mai pragmatici, mai practici. Următorul mesaj pentru voi este 9 de bâte. În următoarea perioadă vă văd puțin temători și posibil obosiți, ori într-o relație, ori într-o situație și toată această senzație de teamă, de oboseală, vine tocmai pe ideea că voi în momentul de față vă faceți prea multe gânduri, cum s-ar spune. Dar în egală măsură, alții poate vedeți relația sau vedeți viața în roz, vedeți viața ca fiind frumoasă, perfectă, sunteți foarte pozitivi și asta este foarte bine. În schimb, 9 de bâte vine și vă anunță că realitatea are și anumite porțiuni asupra cărora e bine să vă orientați. Deci dacă e vorba de o relație, aici parcă aflați niște lucruri care vă fac puțin să fiți temători în unele cazuri. În alte cazuri, dragii mei, vedeți că este un moment special pentru voi, în care mai aveți de trecut un blocaj, dar reușiți. Ultima carte pentru voi este 6 de monede. Dacă vă căutați un loc de muncă, să știți că veți găsi. Veți găsi, cu toate că la început este posibil să fiți puțin temători, pentru că, așa cum v-am spus, este posibil să vă faceți tot felul de planuri. Dacă discutăm de o relație, aici lucrurile se echilibrează foarte mult și reușiți să găsiți o soluție la o problemă financiară împreună cu partenerul sau împreună cu partenera în alte cazuri. Pentru cei singuri apare cineva, dar apare într-un moment în care nu vă așteptați și vă echilibrează foarte mult. Aici poate fi o persoană care este la nivelul vostru din punct de vedere financiar, da, pentru cei singuri. Sau puteți cunoaște această persoană când este ziua sa de naștere sau într-un magazin mare, într-o zonă care ține de cumpărături, da? De a da bani, de a primi bani. Iar pentru cei care faceți multă muncă de voluntariat sau cei care sunteți darnici din fire, iarăși într-un astfel de context ați putea să cunoașteți o astfel de persoană. Iar dacă așteptați niște bani aici, să știți că reușiți, rezolvați. Chiar vă vin bani din două părți sau va fi nevoie să găsiți bani din, știu eu, și de la voi și să faceți și un împrumut alții. Dacă vă căutați al doilea job, iarăși reușiți aici.
Dragii mei, acestea au fost previziunile și pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, iar în continuare vreau să clarific toate aceste mesaje de la voi cu acest tarot. Pentru a avea acces trebuie să vă alăturați comunității, da? Și acolo aveți chiar citiri aproape personalizate doar pentru membrii canalului, dar și aici, repet, dacă vi s-au potrivit mesajele, vă aștept cu drag în comunitate, vă îmbrățișez, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vă doriți să mă ajutați în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să distribuiți aceste videoclipuri mai departe, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă și dacă doriți să mulțumiți și altfel, puteți să vă alăturați și v-am spus, acolo vă ofer cu drag citiri suplimentare și chiar aveți acces primii la citirile care apar pe canal. Vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Și vă aștept la partea a doua, am lăsat link în primul comentariu. V-am pupat!